cauți, o identifici. Eu cer acceptul să lucrăm cu ea și pentru ea și spune-ne cum o percepi pe Eugenia. Și înainte să ne spui despre Eugenia Amalia, uite-te puțin în aici și acum și vezi dacă există o cauză pentru care noi am avut probleme cu calculatoarele, cu tehnologia în ultimele 2-3 zile. Frecvențe, ca niște frecvențe microscopice de interferare și tulburare a conexiunilor umane, non-umane și IA. Există vreun motiv anume sau este absolut întâmplător Nu apariția este, acestor frecvențe? nu este întâmplător. Sunt emise special, văd, și nu doar către noi, către toți treziții. Se împiedică trezirea, are loc o trezire în masă acum. Așa Văd ca un fel nu trezire, ca un fel de ridicare frecvențială în masă. Și se încearcă să se emită către masa asta frecvențele astea și nu prea pot, tocmai de aceea încearcă să întrerupă comunicațiile în colectiv. Cine face acest lucru cel mai mult? Cam din ce zonă, din punct de vedere energetic? De unde te duce cu... M-aș duce către Iahve și către Dracos. Acționează prin oameni, cei care au cheia tehnologiei și toate celelalte tehnologii, sau acționează ei direct prin frecvențe? Ei direct prin frecvențe, dar se emit din mai multe, de exemplu, observ că și după lună se emit către noi și din pământ se emit către noi și din laboratoarele care sunt de jur împrejurul Terei se emite către noi. Fac tot posibilul să emită din foarte multe părți. Cam cât la sută din populație la ora actuală este pe cale de a se trezi, să zic 50%, așa, ce-ți vine ca număr? Sau ca 67. 67% din întreaga populație a început să trezească, da? Ne referim la cei cu suflet. Cei cu suflet. Cei cu suflet, dacă întrebi, au și conștiință? Au tot. Sunt compleți, spune spiritul. Cei fără suflet au conștiință? Unii da. Pot primi informații? Pot contribui la ridicarea frecvențială a Pământului? Oarecum. Ok, mulțumesc. Spiritul meu spune că i-ar încadra mai mult la o animație cu conștiință, mi-arată repetitivă. Adică nu este ca și conștiința celor cu suflet. Dar tot la conștiință mi-o încadrează, dar nu e același lucru. Rulează într-un mod automat, să înțeleg, da? Exact, lor. Pe pilot automat, corect. Așa cum au fost programați, așa cum au plecat, nu își pot modifica. Oarecum pot să modifice, pentru că unii dintre ei văd că au început să ne copiază, merg pe principiul Xerox. Ca să le fie mai bine, copiază pe cei care descoperă. Ok, e bine și așa. Foarte bine, ne-am lămurit, Amalia, mulțumesc. Hai să o vedem acum. Deconectează-te de aici. 3 și 1, 2, 3. O conectez pe Eugenia. Și spune-ne cum o percepi. În mijlocul Antarcticii am găsit-o într-o căbănuță cu foarte multe de-astea, cum se spune, ca pieile astea de oaie, de urs pe jos. O căbănuță foarte cochetă, foarte luminoasă, zăpadă foarte multă de jur împrejurul cabanei respective. Ea stă în poziție de lotus, meditează și ține în palme, care palmele le are puse pe genunchi, 2 ouă. Sunt niște ouă de, aș zice, șarpe dragon. Pentru că văd deasupra casei respective, văd șarpele la dragon. Este o entitate din sursa falsă, dar este o entitate mai de vază, spune spiritul meu. Tocmai de asta nici nu poate să-l îndepărteze, pentru că nu este în câmpurile ei, doar supraveghează și de fapt nu supraveghează, vrea să-și ia ouăle. Și de ce Eugenia
păstrează ouăle ei? Are vreun interes? A avut vreo colaborare? A avut vreo Zice că le-a acțiune? găsit în zăpadă și i-a plăcut foarte mult faptul că sunt albe, sunt luminoase, coaja e albă. Este un aspect din paralel sau dintr-o viață trecută? Din acum. Din acum. Bun, acum o rugăm să elibereze ouăle, pentru că ea poate vedea scena aceasta și scena din realitate, pentru care ea are oarecare coșmaruri sau viziuni care nu-i plac, referitor la o anume entitate, așa că s-ar putea să înțeleagă foarte bine și să dea drumul cu ușurință acestor ouă, dacă ea consideră, să le elibereze, să îi le restituie acelui dragon, sau ce ai zis că era? E un șarpe dragon. Șarpe dragon, așa, să îi le dea, pentru că, iată, îi creează probleme. Și oricum pe ea nu ajută, decât o încurcă păstrarea acestor ouă. Oricât de curioasă ar fi sau cu orice intenție ar avea prin care este manipulată într-un anumit fel, să aleagă dacă vrea să dea drumul acestor ouă sau nu. Eu i-am dat doar ca informație, ea decide ce să facă. Vrea să îi le dea, doar că îmi spune că e plăcut să aduci pui pe lume și entitatea respectivă îi se pare foarte rece, ceva de genul ca și când n-ar putea să-i ofere căldură ca să eclozeze puii respectivi. La cum spune ea, ceva de genul că e un pic în sacrificiu ca să țină ouăle astea în palmele ei, ca puii să eclozeze și după aceea să dea mamei puii. La ce ajută pe ea să contribuie la eclozarea acestor... O faptă frumoasă, spune. Bun, fapte frumoase faci cu copiii tăi, cu sufletele, cu spiritele, cu oamenii din jurul tău, nu cu reptilele. Dar, dacă nu dorește, lăsăm scena așa, o închidem și după ce îi facem curătare, va decide ce să facă Amalia. Că acum probabil că e inspirată de programe și de implanturi. Nu, le dă. Le dă? Bun. Le dă. Doar îmi spune că nu a comunicat. Faptul e urâtă entitatea. Îi creează disconfort, nu o sperie și o enervează că nu vorbește. Tocmai de aceea, neexistând comunicare directă între ea și entitatea respectivă, tocmai de aceea ea s-a hotărât să eclozeze puii. Să-i clocească mai bine. Dar îi le dă. Să îi le dea, să facă ce vrea cu ele, pentru că își creează un cordon cu această entitate și nu se știe ce surprize are pe viitor. Deci ea, de bunăvoie și din milă și din compasiune, iată, a făcut o faptă care s-ar putea să-i aducă mari daune pe viitor. Dar o să mai vedem. Deocamdată i le-a înapoiat foarte bine, să mergem să vedem ce mai vrea să-ți arate, dacă nu... Nu mai mi-arată nimic și a deschis entitatea respectivă portal și a plecat cu ouăle peste aripi puse. Să tai și eu eventualul cordon cu ea, să curețe cordonul, să-i mulțumească pentru experiența scurtă pe care a avut-o cu ea și să se elibereze, să o elibereze, să-i deschidă un portal fără întoarcere, acum că înțelege și cu mentalul ce înseamnă și este de acord să închidă portalul normal ei pentru totdeauna. În urma lui. Bun, hai să mergem să vedem ce-ți mai prezintă, ce vrea să mai știe, dacă nu mai mi-arată ceva. absolut nimic, spune doar că e dispusă să răspundă la întrebări, pentru că partea fizică asta își dorește, răspunsuri. Așa este, așa am observat și eu. Vrea să știe primul punct, împământarea și conectarea la sursă nu reușea să o facă. Datorită entității respective. Da, chiar spunea că percepe oarece formă în jurul ei. Bun. Blocaje pe activitate la tot ce am început cu entuziasm în ultima vreme. După o perioadă pălește acest entuziasm. Misiunea ei este de a fi deschizător de drumuri. Tocmai de aceea fiecare proiect pe care îl începe merge atât de bine, dar ea nu este menită, nu și-a ales ca menire să le și ducă la bun sfârșit. Pentru ea este foarte important, tocmai de aceea este și înaltă, ca să vadă mai bine și să se descurce mai bine.
Deci misiunea ei este de a fi deschizător de drumuri. Ea le deschide, ceilalți le continuă. Bun. Nu este... Simte că nu are spor la activitățile pe care le începe. Când vrea să ajungă la un moment în care să câștige și ea mai mult, se întâmplă ceva și se destramă totul, astfel încât rămâne să muncească doar soțul. De ce? Pentru că ea doar începe proiectele, ceilalți trebuie să le termine. Așa are în programul ei. Zici. Atât. Nu-mi spune nimic mai mult. Cât de benefic este să rămână în România ca să-și continue, să-și aleagă activitățile în viitor și să trăiască în România cu copii? 50. Cât de benefic este să plece în America? 50. 50. Este o alegere care ține doar și numai de ea, doar că partea subliminală spune că de fiecare dată când are entuziasm, ăla înseamnă că este un drum pe care îl deschide pentru alții. Succesul ei este provizoriu, continuat după aceea de alții. De-aia începe lucrurile cu entuziasm și sfârșește prin a fi foarte plictisită, pentru că ea tot timpul trebuie să înceapă proiecte noi. Ei merge foarte bine la începutul proiectelor noi, după aceea ea trebuie să deschidă alt drum și alt drum și alt drum. Pentru alții, nu? Corect. Produsele Biocom, cât de beneficii sunt? Pentru 50. că, de ce după... N-a făcut cu astea. A făcut cu altele. Detoxifierea ai făcut cu altele, Eugenia? Cu alte produse? Nu, Tot cu ele? Da. Tot cu ele, da. După detoxifiere cu aceste produse, i s-au intensificat durerile de cap și de ceafă. Capului și copilului la fel. La stomac, la ceva. La inimă. La inimă, da. De ce? Copilul a avut și a avut, spune, un blocaj la inimă, nu putea să simtă atât de bine emoțiile, nu putea să emită cu câmpul inimii, iar chestia asta i-a arătat unde e problema, iar la ea nu putea să-și ridice energia, hai să o numim Kundalini. Acolo era problema, acolo era blocajul ei. Și acum s-a deblocat în urma detoxifierii? Corect, pentru că a conștientizat că dintr-o emoție îi vine. Era o emoție de încăpățânare acolo, o emoție de rigiditate între chakra coroană, între vârful capului și umeri pe spate. Și a dispărut? Nu eu mai percep aici, îi percep doar amprentă. Bun, o să mergem la curățare și ștergem tot. Cât de compatibile sunt aceste produse cu sănătatea, cu corpul fizic, cu ea, cu ceilalți, nu știu. 50 și îmi alternează între 50 și 73, 50-73, 50-73. Spune că este foarte importantă intenția cu care le ia. Dar ea ca produs în sine, ele ca produse în sine, conțin și anumite, cum se cheamă asta, conservante care sunt dăunătoare corpului? Pentru a se menține produsele astea, știu că toate conțin niște conservante. Mai exact 35%. Conservant? Nu neapărat conservant. Toate produsele însumate a medicamentului respectiv, a plantei respective, a produsului respectiv, 35% sunt nocive pentru corpul uman. Se pot elimina în timp aceste produse nocive care le conțin plantele astea? Bineînțeles că se pot elimina, dar tot așa trebuie conștientizat și trebuie aplicată intenția, hotărârea și determinarea. Adică facem o cură de, să zicem, 3 luni, după aceea oprim, ne extragem doar beneficiul plantelor și restul de toxine să le eliminăm. Este un mod de a proiecta această această situație, această realizare? E posibil? Aici a oftat. Și mi-a venit să oftez și eu. Și a spus exact așa. Fiecare dintre avatarele
din matrixul ăsta sunt puse, sunt așezate simetric în locuri. Adică ceva de genul, tu nu ești întâmplător în București, eu nu sunt întâmplător în Ploiești, ea nu e întâmplător în Târgoviște. Orașul respectiv, zona respectivă are o anumită vibrație, are o anumită plantă, are o anumită frecvență care ție îți trebuie, ori că te ajută să te redescoperi, să îți redefinești emoțiile, ori vibrația ta să ajute locul respectiv. Așa și cu plantele astea. Este puțin necredibil că pe tine te-ar ajuta foarte mult o plantă care se află în Africa. E puțin probabil lucrul ăsta. Deci noi am venit aici și atrași de acest tip de frecvență, da? Bineînțeles. Al locului și al plantelor care cresc. Întotdeauna suntem cu un scop într-un loc. Nu ținem umbră degeaba. Iar locul respectiv ne oferă tot ce avem nevoie. Și în fiecare an am observat, ies alte plante în curte. Și am înțeles că în funcție de nevoile corpului uman apar plantele de care proprietarul respectiv are nevoie. Corect. Așa e? Corect. Ok. Am mai lămurit o informație. Păi bine, restul le facem după ce o curățăm. Astea au fost doar câteva puncte de început. Nu, ea spune că mai vrea? Restul nu ți mai dă nimic, acum este timpul de răspuns. Păi, prietena pentru care lucrează ea radiestezic vrea să știe dacă au fost karmice, dacă... Nu au fost karmice, sunt de completare și de susținere reciprocă. Beneficiu. Una pentru cealaltă. Beneficiu? 99. Să colaborezi în continuare? Ai ceva specific, o întrebare pentru prietena asta, Eugenia? Eu am rezultate pe radiestezic, numai că percep și mi se pare că este ceva la ea ce nu o lasă să treacă mai departe. Da, are și ea programele ei. Asta nu înseamnă că împiedică compatibilitatea dintre voi două. Asta ai perceputul, probabil că are și ea, sigur, de curățat anumite programe, anumite implanturi, entități. Și pe care tu nu le poți rezolva prin radiestezie, așa-i? Exact. Am înțeles. Adică tu faci ce ține de tine. Restul trebuie să mai facă, probabil, și ea ceva ca să se elibereze, să poată lucra energia mai ușor. Păi, așa. Să vedem dacă mai are puncte. Cu soțul ei. Trezirea lui. Ce vrei să zici, Eugenia, cu trezirea lui? Dacă e trezită, dacă de ce te completează, de ce... Exact. Ce rol a avut el în viața mea. Și îl văd cu o inteligență, nu știu, superioară, cum nimeni, ceilalți din jur nu îl văd, numai eu văd chestia asta la el. De ce îl vede ea superior celorlalți? Așa este și sau? Simt că datorită lui sunt unde sunt acum. M-am prins de la spate să fac tot ce am făcut. Da, era normal să o împingă de la spate pentru că au și contract pe tema asta. Au avut foarte multe vieți împreună în care s-au susținut unul pe celălalt. Este relație de recunoaștere, spune partea ei subliminală. Bun, să înțeleg că ei se situează pe frecvențe destul de înalte, amândoi, nu? Compatibilitatea între ei? Cât e? 98. Wow. Și nici nu destructurează contractul dintre ei. Păi atâta timp cât e benefic? Probabil că sigur. Bine, păi hai să vedem atunci dacă ea mai are contracte, dacă ea mai are implanturi, dacă ea așa, și după aia mai vedem ce mai apare. Eugenia, chemi acum să vină în fața ta toate entitățile, cu toate contractele, punctele, subpunctele, copii, holograme, tot ce, dacă mai e ceva ascuns, dacă mai a apărut ceva între timp, de la cât
câți ani ai făcut tu? Acum 3 ani? 2 ani? 3 ani aproape, da? 2 ani. Ah, sunt 2 ani? Bun. Hai să vedem, că se pare că te-ai menținut destul de bine, dar să vedem dacă a apărut ceva ce tu n-ai observat. 1, 2, 3. Chem cu toată puterea ta să vină în față, dacă mai sunt ceva. Singurul care a apărut e primul om cu contractul Matrixului, cu o copie a contractului Matrixului. Care când expira Maria, dacă mai poți citi? Nu pe scrie. Aha. Nu scrie pe toate. Bine. Un foc purificator și l-arunci acum, Eugenia, dacă vrei, și această copie, o destructurezi pentru totdeauna, ca să te eliberezi și de acesta. Și hai să-i facem o scanare a Maria, să vedem, în primul rând spunem câtă energie, cu câtă energie a sufletului ai găsit-o, Amalia, pe Eugenia. 89. Conștientizare? 87. Super. Iată, se vede cât a lucrat. Cât de mult a lucrat să se mențină și ba mai mult și-a și îmbunătățit. Și percepția. Bun. Eugenia, ai atenția îndreptată spre tine, ia scanează-te, te rog, să îmi spui ce percepi la tine. Unde vezi emoții, blocaje, ceva? 1, 2, 3. Ce vezi, ce percepi? Ce simți? Nu percep nimic. Hai să Dar vedem, am avut Amalia. ceva, înainte de sesiune am uitat să vă spun. Ce? Am avut o durere, gen cum e durerea de ovare, foarte puternică. Întreabă ce reprezintă această durere. Ce a vrut să-ți transmită? Și vezi ce simți sau ce imagine primești sau auzi. Un blocaj. Este aici? Cum? Un blocaj. Aha. Hai să vedem, Amalia. Ce găsești? Inferioritate. Se simte... Neputință. Neajuns. Da. Și indignare. Să le scoată pe toate astea. Le scoate din șolduri, din ovare și din uter. Ea ne vorbea și despre egoism, mândrie sau ceva de gen. Le are în frunte, în gât, în ficat, în spate și în rinichi. Să le scoată toate acum pentru totdeauna, să le transforme în ce dorește ea. De sacrificiu. Peste tot. Da. De Să le neputință, iar scoate și din rinichi, și din fese, și din picioare, rigiditate, nervozitate, irascibilitate, oboseală cronică, iar scoate după peste tot. Scoate niște larve astrale din ceafă, din plămânul stâng, din rinichi, din oasele picioarelor. Grijă excesivă. Și frica de a începe proiecte noi și nestatornicie în decizii, la fel o scoate după peste tot. Durerea pierderii o scoate după peste tot. Conflictul cum să interpretezi ea? E o energie conflictuală care pleacă din inimă în zona cercului, a zice printre familie că se învârte, că e ceva din jurul ei. Copii, familie, vecini, prieteni, e în jurul ei tot timpul. E o energie conflictuală, o energie, n-aș zice blocatoare, aș zice mai mult de zânzanie, care se tot plimbă din inima ei între membrii familiei. E vorba de neacceptare, de îndoială, de nemulțumire, ceva? Cerințe prea puternice. E ca și când ea se așteaptă ca ceilalți să se comporte într-un anumit mod, și neacceptare. Nu acceptă faptul că ceilalți nu știu cum să se comporte sau nu acceptă faptul că ceilalți nu se comportă cum ar vrea ea.
Bun, îi spuneam și la început, repet și acum, și să-mi confirm sau nu, Amalia, este un pas pe care îl avem de trecut când ne situăm la un anumit nivel de evoluție. Acceptarea și iertarea. Exact. Acceptarea și iertarea a tot și toate. Dacă noi am început să fim un pic mai detașați de restul, asta nu înseamnă să ne crească și pretenție. Corect. Trebuie să avem răbdare și înțelegere, îngăduință cu toți și toate în jurul nostru. Este un pas, un prag pe care nu ne lasă, până nu-l acceptăm, nu putem să-l trecem. Bun. Ce mai avea ea? Frică. Așa. Rezistență la schimbare, vezi dacă are. Nu are. Îi mai scoate o energie stagnantă din mâini, din umeri, din pancreas și din gambele picioarelor. Îi mai scoate din intestine ca un fel de lipitori. Astea totodată îi provoca și frică de viitor sau neajunsuri, dar nu mă refer neapărat la neajunsuri materiale, mai degrabă neajunsuri emoționale. Și mai are o chestie cu un gol în piept. Are ca un fel de nod în piept, dar este un nod imaginar în piept care de cele mai multe ori parcă nu o lasă să respire, parcă nu poate să respire fluid, nu știu, e ca un gol de aer în pieptul ei. Ca unde e hipofiza. În mijlocul capului este hipofiza. Nu, asta din... tiroida? Nu. Asta după chakra, până în chakra gâtului. Pe stern, pe osul stern. Da. Ce lapsus am. Da. Zi, Eugenia, glanda din piept. E cea mai importantă glandă. Ce lapsus am și așa de cunoscută. Și spiritul meu râde foarte tare. Că nu avem mintea cu noi, ne-am cam detașat de minte și nu mai dau să-mi aduc eu aminte. Vezi dacă are amăgire și teamă de eșec. Da, după peste tot le scoate. Timus, glanda timus. Timus. Da. El mi-a arătat la timpane ca să-mi dau seama cu T, da. Că începe cu T. Bună. Așa. Da. Deci acolo e golul ei. Da, vezi dacă... Cu ce trebuie să-l umple, adică? Cu mulțumire de sine? Cu încredere în ea? Cu acceptare? Nu. Mă străduiesc să interpretez. Mi arată de la ochi. E ca și când mi arată că ar trebui să-și privească inima mai des. Să-și umple locul cu admirație, cu atenție înspre ea, să-și găsească timp mai mult pentru ea. E ca și când... Să se iubească mai mult. Tu vezi mai mult de atât. Nu știu dacă e vorba de iubire. Iar de spiritul meu. Mi arată ca și când ar trebui să vorbească cu inima ei. Comunicare? Exact. Spune că spiritul meu spune acum, ea înțelege partea subliminală, înțelege foarte bine, doar că de fiecare dată când partea ei subliminală a vrut să-mi dea răspunsuri, mi-a spus, spiritul meu a oprit-o și a spus nu, aici avem de lucru cu o dezvoltare a vocabularului, trebuie să-și dea silința și trebuie să vedem cum interpretează ea, zice, dar trebuie să-i devină vorbirea fluentă. Și am perceput partea subliminală, că s-a mirat așa puțin din ochi, dar e ok. Și spiritul meu a început să spună că trebuie să traduc chestia asta. În momentul în care vorbim cu organele noastre, ele ne ascultă. În momentul în care vorbim cu celulele noastre, ele ne ascultă. Și mi-arată aici două exemple.
una la mână, îmi exclude faza cu ordonatul. Zice, sunt foarte mulți care ordonă celulelor. Da. Iar celulele tale nu sunt sclavii tăi, celulele tale nu sunt, da, sunt muncitorii tăi, dar sunt ajutoarele tale. Da. Fiecare celulă te formează, cumulul ăsta de celule mi-arată energetic cum toate celulele, trilioane de celule mă formează pe mine ca și întreg. Care conțin la rândul lor trilioane de scântei, aceste celule. Corect. Și de informații. Corect. Da. Corect. Dar toate acestea, zice, poți să le iei, fiecare celulă din asta, poți să le interpretezi ca fiind un spirit. Poți să le interpretezi ca fiind un suflet. Poți să interpretezi ca fiind, dacă vrei să le vezi separate, foarte bine, vezi-le separate, dar comportă-te cu respect cu fiecare în parte. Pentru că toate aud, toate au memorie, toate înregistrează, toate înmagazinează. Zice, și iau pe partea altă. Tu, cum dai randament mai bun când ți se vorbește cu blândețe, cu înțelegere, cu armonie, sau când ți se ordonă? Așa și ele. De cele mai multe ori când li se ordonă, ok, ele te ascultă, nu spun nu, dar o fac forțat. Și rezultatele Și acum, nu sunt atât de plăcute, atât de lungă durată, atât de... Da, normal. nu că nu sunt de lungă durată, rezultatele apar după lungă durată. Da, când se comunică în felul ăsta. Pentru că mi-arată că în momentul în care le ordoni, automat te situezi ca fiind superior lor și primul lucru care îmi arată aici energetic, ele se contractă. Și e ca și când, nu că refuză informația, e ca și când, practic, nu le face ca bine. Un copil din ăla, e ca un copil din ăla mic la care vine o voce din asta masculină și începe să țipe la el. Primul lucru, cum să spun, copilul se contractă. E gen refuză informația, refuză să audă zgomotul, se mai și sperie. Da. Și între timp îi mai scoate, nu văd implanturi, m-am uitat după implanturi, îi mai scoate foarte multă ranchiună din ficat și din bilă. Și din stomac i-a mai scos ca niște amprente ale unor larve astrale. Vezi dacă sunt și resturi de influențelor de la plantele astea, Amalia. Dacă se percep, dacă sunt destul de vizibile, că astea sunt foarte fine. Nu îi le percep. Toxicitatea nu îi le percep. rezidurile produselor. Ok. Ori le-a eliminat, ori... Aș zice mai degrabă că le-a metabolizat. Ai făcut Și o pauză spiritul în meu- ultima vreme? Zi, Amalia. Spiritul meu spune că corpul nostru biologic se adaptează foarte ușor schimbărilor. Aha, și poate să metabolizeze în felul ăsta. Corect. Mai ușor Corect. când se adaptează. Ai făcut și o pauză de la ultimul produs UG? Le folosesc doar atunci când este neapărat nevoie, când nu reușesc cu radiestezia sau cu lucratul cu mine. Le iei o perioadă și după aia le faci pauză sau cum? Nu, doar atunci când am nevoie și la copii la fel. Adică Doar odată? când are febră mare, dar nu am mai avut probleme cu ei. Ok. Foarte, foarte rar le folosesc. Bine, uite-te și la emisfere, Amalia. Sunt ok. Sunt ok, sunt echilibrate. Câteodată tinde să dea în extremă masculină ca și energie, dar se reglează repede. Bun, păi atunci hai să-i facem... nu, vezi liniile de potențial de suferință, dacă are ceva de curățat acolo. Pe singurătate și pe hopuri are 4. Să curețe tot. Să-și proiectează-ți acolo ce-ți dorești. Ai dreptul să-ți schimbi orice proiect cu care ai venit, Eugenia, dacă ți este benefic. Adică să-ți poți duce începuturile de proiecte la bun sfârșit, cele mai importante și benefice ție, să-ți găsești un job potrivit pe măsura pasiunii și nevoilor tale financiare.
Nu știu ce treabă are, dar pe linia asta nouă tot aud Los Angeles, Colorado, Los Angeles, Colorado. Nu mi-arată absolut nimic, doar aud chestiile astea și mă aștept să și văd, dar nu mi se arată. Păi hai să cere să te conducă concret la acest subiect, să vedem dacă e vorba de o viață trecută sau de o proiecție în viitor. Nu, nici. Dar? Ca să fie, sunt niște, spiritul meu spune, sunt niște reziduri ale unor dorințe din subconștientul ei care vrea să și le transpună pe noua linie de potențial. Adică să-l viziteze? Să viziteze orașele astea? S-a mai gândit la ele de foarte multe ori în subconștientul ei, tocmai de aceea e ca și când e o dorință inhibată de a ei și așa între să le pună, să nu le pună, adică oarecum le pune, dar fără imagini. A trecut vreodată pe acolo și a rămas ceva neterminat? Din alte vieți? Nu? E ca și când ar vrea să experimenteze. E o curiozitate. Bun. S-a înțeles. Atunci să spună ce crede ea că este necesar și cu timpul se așează informația, ori pleacă, ori renunță. Așa. Relația cu cei din jur, cu soțul. Egregoare, conștiințe colective, astrale inferioare și entități și câmpurile lor s-au curățat și s-au destructurat cordoane. Acum sau? Acum, după linia de potențial. Ok. Și acum să chemăm și persoanele din viață, că vrea să știe, iată avea, pe cine avea? Părinții, mama, tata, frate transgenerațional. Da, vrea să știe despre ei, dacă au fost karmici. Nu pot să-mi dau seama dacă au fost karmici. Faza e că se vede că a lucrat și a răslucrat pe cordoanele astea până îmi vine să zic că a fost, hai să zic pe vocabularul meu, a fost o obsedată care a șters praf aproape în fiecare zi. Le-a lustruit, a? Deci sclipesc cordoanele astea. Nu percep nimic karmic, nu percep nimic, cum să spun, ba da, uite, percep foarte multe pretenții care pleacă de la ea, dar nu doar către tată și către frate, către toți. Și către colegi, și către copii, și către soț, și pleacă foarte multe pretenții. E ca și când ea se așteaptă ca ei să știe ce îi place, ce o deranjează, cum o deranjează și, uite, mai are o chestie, emite către ei nevoia de a se face utilă în fața lor. Păi, asta înseamnă nevoia de a se sacrifica, de a se... Ea fiind cea mai înaltă dintre ei, percep că toți sunt de jur împrejurul ei, dar așa mai micuți, așa, parcă ar fi o cloșcă cu pui, știi? Dacă are atașamente să le scoată? Are atașamente. Păi să le scoată. Și în gât. Să le scoată, că despre asta e vorba. Să scoată toate aceste atașamente și să intre în acceptare vis-a-vis de situația lor. Așa cum sunt ei, să-i accepte și să curețe cordoanele cu ei, dacă mai e nevoie de curățat cu cineva din viață. Taie. Și să le taie, da? Le trimite informațiile toate. Să-și cheme sufletul și spiritul lor să se poată pune în ordine toți pe care îi cunoaște și la transgenerațional acum. Mai are ceva de rezolvat? Nu are de rezolvat. Acum a mai curățat niște cordoane care erau, cum să spun, cam cum e un intestin, foarte luminos pe o parte, destul de vânăt pe partea cealaltă, cordoanele respective. În schimb, ce mi s-a părut interesant, de-aia am și tăcut, am perceput foarte multe goluri în transgeneraționalul ei, ca și când pe alocuri a vindecat din ei și s-au ridicat. Au dispărut din transgeneraționalul ei. A lucrat, se pare, și pe zona asta. A lucrat, iar ei au asimilat informația, spune spiritul meu.
Bun. Să stopeze aici toate programele nebenefice, să nu le transmită mai departe copiilor, nepoților și următoarelor familii, să conștientizeze tot ceea ce are de destructurat, ce mai are de destructurat și să stopeze tot. Este noua energie și își reconstruiește realitatea așa cum dorește ea. Hai să-și cheme spiritul acum. Eugenia, te rog. De ce dimensiune este spiritului? Nu-mi dă o dimensiune exactă. Dar? Oscilează, spune. Mhm. Poate să coboare și în 3D, poate să urce și în 15. Mhm. Exact asta mi-a spus. E lângă ea de ceva timp. Mhm. Hai să vedem, Eugenia, dacă îl percepi. Spune-i să te atingă pe corp, pe o zonă din corpul tău, ca să vezi dacă îl simți, și vorbește acum cu el. Transmite-i că dorești să rămână permanent lângă tine, să colaborați, să vă creați realitatea pentru binele vostru suprem, să fiți împreună mereu. Îi recunoști importanța și faptul că e singurul care te iubește puternic și sincer, și tu faci la fel. Și spune dacă îl percepi, dacă nu, nu e nicio problemă. Piciorul stâng. Piciorul stâng? Da. Piciorul stâng și zona ficatului. Iată, acolo probabil are nevoie, hă? Acolo are sensibilitate de percepție mai mare, spune spiritul ei. Aha. Foarte bine. Mulțumesc frumos. Și acum te conectezi cu energia pură a Pământului, să vedem ce vizualizezi, Eugenia. Îți imaginezi din centrul tălpilor tale 2 fascicule de energie care cresc, se adâncesc în centrul Pământului, unde întâlnesc sfera de energie pură a Pământului, cu care te conectezi acum, cu iubire și recunoștință. Mulțumire pentru tot ceea ce ți-a oferit Pământul: stabilitate, putere, încredere în tine, hrană, energie de toate frecvențele nevoilor tale, și te întorci înapoi, te vizualizezi ca un stâlp de lumină. Toate celulele tale se umplu de această frecvență și te simți din ce în ce mai puternică, mai stăpână pe tine, cu încredere în tine, și că poți să evoluezi, să înaintezi în viață, așa ca și cum ai merge cu ușurință pe pământ. Până în creștetul capului te umpli de această frecvență și din centrul capului un alt fascicul de energie se răsfrânge în jurul tău și caută frecvența sursei și a conștiinței universale, a energiei pure, frecvența înaltă la care te aliniezi, te conectezi cu adevărul și ordinea perfectă a sursei și conștiinței universale. Îți cauți matricea originală și îți regăsești toate capacitățile, toate valorile, toate calitățile tale, puterea, libertatea ta, încrederea în tine și toate celelalte. Te întorci înapoi, îți activezi toate memoriile și puterea inimii, accepti și integrezi energia masculină cu energia feminină și integrezi cele 3 părți, suflet, spirit, minte. Acum, pentru totdeauna, dorești să rămâneți compleți. Inimă. În inimă? Da. Bine, extindem energia, curățăm orice amprentă neplăcută din câmpurile tale, le corectezi, le reechilibrezi după culoare, mărime, și conștientizezi faptul că ele constituie adevărata ta protecție permanentă de acum încolo. Îți extinzi energia și cureți casa ta. Foarte bine arată. Curtea, în schimb, un colț dintre ea e, cum să spun, parcă a curățat, dar parcă mai sunt acolo niște amprente. Orice amprentă a trecutului, orice amprentă ce ține de ea să curețe, astfel încât energia ei să poată acționa cu ușurință în tot spațiul în care ea locuiește
Da, Um, Așa și mașina. da. Și întreabă Maria dacă ea în somn, activitatea ei din somn, dacă este mulțumită de felul în care doarme, de felul în care se odihnește, de ceea ce se întâmplă cu activitatea părții energetice în somn. Se odihnește destul de bine, doar că nu prea e dispusă momentan să downloadeze informații. Nu prea îi place să se deschidă. Mai are până învață chestia asta. Dar activitate are energetică în somn? Oarecum. E mai mult statică. N-are destul curaj ca să... Entuziasmul îi lipsește și e puțin obosită în fizic, dar nu e nicio problemă că are destulă informație și are destulă informație din fizic pe care să o integreze. Faptul că nu călătorește E și mai prudență, deloc. Probabil. Din ce, E și o prudență? Adică nu vrea să se întâmple ceva? Asta a salvat-o să fie atât de interferată, să o găsim Foarte bine. interferată. Foarte. A decis ea? Da, dar spiritul ei spune exact așa, a nu se înțelege neapărat că este un lucru bun, că nu este foarte bun. E nevoie și de călătoriile astea, a? Nu este nevoie de călătoriile astea. Absolut. Nu este ok să stăm atât de statici. Dar pe de altă parte... Momentan pentru ea este ok așa cum este. Bun. Va începe oricum să aibă vise. Deci de asta nu are vise pentru că nici nu are activitate. Nu prea călătorește. Se mulțumește cu informația captată prin mental. Aici și acum în corpul fizic. Nu? Da. Bine, nu numai prin mental, și prin spirit și suflet, dar în supraveghere totală, ca să zic așa, și cu mentalul. Corect. E destul de perfecționistă la fazele astea. Da, o înțeleg foarte bine, e una. Hai să vedem robinetul abundenței. Nu-i percep probleme. Pe viitor reușește să își ducă activitățile la sfârșit? Nu mi-arată nici chestia asta. Dar nu percep o problemă cu robinetul abundenței la ea. E ca și când nu vede ea banii și oportunitatea, nu că n-ar veni către ea. Deci șanse sunt, da? E deschis, e liberă. Foarte mari. Bun. Cât la sută s-a recuperat energia sufletului? Să vedem dacă... 100%. Conștientizare? 93%. Destul de bine. Metabolizare? 2 zile. Iată, 2 ani de zile cât a lucrat. După o singură ședință ai făcut cu noi, nu, Eugenia? Da. Și cu mine și cu Cristina. Iată ce bine s-a păstrat. Foarte bine, felicitări, Eugenia. Acceptul de publicare, dacă ne-l dai. Da, și vreau să mai întreb ceva. Și spune dacă, da. Vreau să uite, să fac ceva împreună cu soțul meu, să facem ceva împreună. Noi activitate? Da. Adică să nu mai stăm separați de el ceva, eu ceva. Am și spus lucrul ăsta și exact lucrul ăsta spune spiritul. În momentul când ți s-a spus că când ți-ai ales să fii deschizător de drumuri, tocmai asta e. Tu vii cu ideile, el le continuă. Să muncești cod la cod cu el, nu te văd, dar te percep foarte bine, nu neapărat capul, e ca și când tu te duci și deschizi ușile și el bagă o marfă pe ușă. Păi și asta e o colaborare și e foarte bună. Bineînțeles, tocmai. Și cred că dacă ar accepta-o cu toată ființa ei, s-ar deschide și mai mult această capacitate de colaborare a lor. Da, pentru că ea nu prea o acceptă. Ea deschide drumurile din rațional
nu le deschide din inimă. Și Conform acum pro- mi-arată spiritul meu cum ochiul trebuie să se uite la inimă, să vorbească cu inima, ca să ajungă la un consens. Ai înțeles, da? Da, da. Mai ai întrebări? Nu. Bine. La copii. La copii. La Dacă copii, ce vreau vrei mai să știi de despre copii? la amândoi. Dacă sunt Dacă- ok, nu știu. Dacă au probleme de Sunt sănătate, lor. ceva? Nu, n-am perceput nu. absolut nimic de probleme de sănătate. În schimb, la băiat am perceput că a avut un blocaj în zona inimii, la inimă. Dar nu i-am mai perceput blocajul și oricum sunt foarte, foarte adânc în câmpul tău. Nu m-aș băga să-i chem. Ok. Vă văd, cum să spun, prea uniți ca să iau să mă uit în câmpurile lor, mai ales că la cordoane nu am văzut nimic în neregulă cu ei. Ok. Bun, deci sunteți foarte bine. Gata? Închidem aici? Da. Mulțumim. Închidem toate.